Bună seara, dragi privitori! Vă salut eu, Nicolae Josanu, și domnul Ion Cazacu. Așa cum v-am promis, continuăm aceste live-uri, reportaje, emisiuni, ziceți cum vreți, de aici, din Chișinău, în contextul, hai să zicem așa, revista acasă, grădina de acasă, în grădina lui Ion Cazacu, am găsit de cuviință să perseverăm cu aceste emisiuni, văzând că este un interes aparte pentru agricultura sănătoasă. Și zic eu, nu numai sănătoasă, dar și eficientă, deci cu plus valoare, cu pondere, cu cantitate și așa mai departe. Astăzi, dragi privitori, vom vorbi, așa cum am promis, despre o altă temă, despre sideratele. Eu sunt sigur, foarte multă lume nu știe ce sunt aceste siderate. Pe de altă parte, cum s-a exprimat unul pe Facebook azi, într-un comentariu, este pâinea de la o masă. Deci dacă lipsește pâinea la o masă, bă, dați seama, nu este gustoasă mâncarea. Sideratele sunt un factor foarte, foarte important. Multe sunt importante, dar iată sideratele. Și pe de altă parte, deci nu știu de ce, inclusiv instituțiile noastre la nivel de stat, Universitatea Agrară, eu știu, alte asociații, nu prea insistă pe aceste tehnologii de folosire a sideratelor care aduc plus valoare. Deci să ne lipsim de dopingurile astea, tot felul de odobrenii, silitră, otrăvuri, ierbicide și să folosim metoda sideratelor. Eu doar atât vreau să vă provoc, dragi privitori, să vă spun că sideratele, așa cum preînțelesul meu, da, inițial vă spun sincer, nici eu nu înțelegeam ce înseamnă siderate. Având revista Grădina de Acasă, deci atât vă mai arăt încă o dată aceste reviste, unde de vreo 20 de ani noi promovăm anume agricultura sănătoasă. Apropo, iată, vreau să vă arăt aici pe domnul Cazacu, pe prima pagină, cu mai multe deci sfaturi care sunt publicate. Îndeosebi, în revista Grădina de Acasă, avem câteva pagini, așa și o numim, în grădina lui Ion Cazacu, unde dumnealui vine cu foarte, foarte multe sfaturi și rarisime, vă zic. Domnul Cazacu, hai că revenim pe parcurs să vedem ce și cum, dar deocamdată vă rog să ne scrieți în comentarii dacă se aude de data asta mai bine. Acum domnul Cazacu o să înceapă să vorbească. Noi am amplificat puțin sunetul care vine de la domnul Cazacu și acum o să vedeți dacă se aude. Eu am să probez și la alt microfon. Domnul Cazacu, bună seara! Bună seara, domnul Nicolae! Continuăm despre siderate, despre care mulți întreabă, dar ce e asta siderate? Ca să înțeleagă toți, pe scurt, o să spun așa, astea sunt îngrășămintele verzi. Îngrășămintele care cresc acolo pe teren, pe loc. Una la mână. Doi. Orice plantă se naște și moare pentru a da loc să trăiască altă plantă. Deci, așa a fost creat de la creație, ca planta să se hrănească singură, frunzele cap singure în fiecare an, pentru că ele conțin toate microelementele. Și iată efectul pozitiv al sideratelor a fost observat de mult. Cu 130 de ani în urmă, Osinski scria despre, avea grijă să prelucreze la timpuri ienele, numai drept că el nu le numea siderat. Cel mai bun siderat, cel mai mare agrochimic care era contra organicii, contra agriculturii naturale,
pe urmă pe care l-am învățat. El vorbea, lupinul este cel mai bun care poate înlocui toate micro și macro elementele necesare pentru a hrăni în sol. Adică numai unul, lupinul, înlocuiește o uzină întreagă. Ce înseamnă lupin? Lupin ce înseamnă? Scurt. Lupin este o plantă cu rădăcină groasă, care nu are mari pretenții de mediu înconjurător, dar face multă masă verde și rădăcina la fel. Deci, sideratele sunt, unii consideră lupinul mai bun, alții consideră lupinul alb împreună cu ovăstul, alții cu, iarăși, lupinul cu secara. Unii zic că muștarul e mai bun, unii zic că e foarte bun văzărichea ovăs, adică mai mult așa zice vica ovăs, tradițional, cum am învățat. Deci, în principiu, toți au dreptate de atâta că totul depinde cum este solul. Solul poate să fie mai mult nisipos, mai puțin nisipos, cernăziom, argilos și așa mai departe. Deci și respectiv și efectul. De pildă, dacă semănăm ca siderat, noi sideratele semănăm nu pentru a face roadă, dar pentru a avea cât mai multă verdeață, cât mai multă hrană. Pentru că, cum am spus, hrana este ea însăși. Hrana crește și se descompune cu ajutorul saprofitelor, adică bacteriilor și ciupercilor din sol. Și care este minunea în sol? Bucătăria din sol este absolut perfectă. Ceea ce nu a putut să o facă nimeni, cum niciun laborator din lume nu a putut să facă măcar o sămânță. Deci natura este perfectă și asta trebuie să avem în vedere. Uitați-vă ce se întâmplă. Am impresia că se aude ceva. Nu, se aude ok. Ia ca cineva mi-a scris, se aude mai bine decât data trecută. Așa. Deci, sideratul are un avantaj față de mraniță, față de compost, față de băligar, față de solul, pentru chivecioră de flori, să zicem, movila de la cârpiță și așa mai departe, solul care este hrănit bine sau din pădure, cele 2 centimetri care sunt foarte... Deci, sideratele au un avantaj mai mare. De ce? Fiindcă sideratele fac rădăcini. Rădăcinile sunt aranjate de la creator în așa mod ca ele să devină canaluri, tuneluri, capilare, ca solul să răsufle. Deci sideratele ară pământul. Sideratele fac posibilitate ca să fie aerație. Noi avem un factor principal. Aerația, temperatura, adică soarele, și umiditate. Adică noi depindem de ploaie, depindem de soare și depindem de aerație. Dacă dintre aceste 3 lipsește aerația, atunci nu va fi roada și nu va fi rezultatul. N-ai ce aștepta rezultatul respectiv. Dacă noi soare, noi toți știm ce înseamnă. Dacă noi ploaie, toți știm ce înseamnă. Noi cunoaștem deja, de când avem mai mulți cunoaștem ce înseamnă secetă. În natură a fost prevăzut și acest factor ca să ploaia să fie compensată prin condens. Fiindcă solul, noi trebuie să avem și utilaje ca aceste siderate să le semănate mai devreme sau mai târziu, care pot fi semănate, Și de 7 ori pe an, imediat cum se eliberează terenul, noi trebuie ca sideratele să le putem prelucra și să avem cu ce le prelucra. Și slavă Domnului, abia acum, au început să apară, toate ca alături de plugurile mari, discurile cele mari, puternici, care răstoarnă pământul la diferite adâncimi, cizerul și ala care de la 80 de centimetri, deci părâmă toate. Noi nu avem dreptul să
distrugem și să deranjăm rădăcinile sideratelor, rădăcinile plantelor care au crescut pe loc, ele trebuiesc să fie neafectate mai jos de 5 cm. Fiindcă sub 5 cm se schimbă temperatura prin capilarele respective, aerul se mișcă și se egalează gazele din sol și din atmosferă și respectiv noi primim că natura s-a gândit bine ce trebuiește, natura mai dă nouă condensul, adică rouă. Cine nu știe dimineața, care nu a fost la țară, dimineața ieși, pe imaș, picioarele sude de rouă. Domnul Cazacu, hai să facem un fel de dialog, așa ca să... Eu am să intervin așa cu niște păreri sau eu știu cam ceea ce ajunge ca impact, eu știu, în conceptul oricărui cetățean privitor. Deci, dragi privitori, eu ziceam, ce înțeleg eu și probabil și dumneavoastră, ce înțeleg eu prin siderat. Și am să vă provoc printr-o spus al domnului Cazacu de data trecută, unde, de exemplu, el are niște hectare, are o pădure, apropo, are multe terenuri, domnul Cazacu, este un gospodar bun. Și iată el tot convingând lumea, inclusiv și vecinii cu care trăiește foarte bine. Deci vecinul care are, de exemplu, un hectar de unde pune grâu și imediat, că ați văzut pe Facebook, are și o poză, vecinul a semănat grâu și domnul Cazacu a semănat grâu. Vecinul a folosit tehnologiile astea, după părerea mea, idioate, cu tot felul de silitre, cu îngrășăminte, cu îngrășăminte chimicale, deci din astea sintetice, otrăvuri, să zicem. Cu tot felul. Inclusiv domnul Cazacu, mi se pare că a spus, a folosit și irigarea de câteva ori. Pisăcita aceea. Domnul Cazacu a folosit sideratele. Deci metoda siderată, imediat vă spun ce înțeleg eu prin siderate. Și în rezultat, iată, fiți atenți, vecinul a scos, dacă nu mă înșel, o tonă și ceva de grâu, dar de la tonă, da, domnul Cazacu? Da. Așa. Și dumneavoastră ați fost 7 tone și ceva la aceeași, același hectar, să zicem, da? Iată, este, și în afară de asta, că mult ați scos, de 7 ori, deci dumneavoastră ați scos deci un produs ecologic, curat, sănătos, plin cu de toate, toate vitaminele. Ei, hai acum să vă mai spun și vă mai las să vorbiți dumneavoastră. Deci, sideratele, primul an, ați spus dumneavoastră că un an trebuie să-l pierzi, pe pământul și ala, zicem, pe un hectar, sau pe o sotcă, sau pe jumătate. Pe pământul pierdut, care au fost tratat cu chimicale. Cu chimicale, da? Deci, acolo puneți sideratele. Sideratele sunt, orică e sacara, cum ați spus dumneavoastră, orică e, cum se cheamă acela, lip, cum se cheamă? Lupin. Întrați pe, da, pe internet. Și vedeți ce înseamnă lupin. Sau măzărichi, sau muștar, sau... muștar. Sau cum spuneați dumneavoastră, orice iarbă, da? Îl lăsați până crește, să nu dea în sămânță, te doriți să nu dea în sămânță, atunci vara, deci îl cosiți și lăsați totul cositul și ala. Lăsați-l șâșca aceea, cum se zice la noi, lăsați-o acolo pe pământ, că ea contribuie în afară de siderat, deci ea contribuie ca și compost, da? Se putrezește, deci apar râmile și așa mai departe, apare un mulci. Mi se pare că, domnul Cazacu, o să mai reveniți de câteva ori cosiți, pentru că crește, dacă într-o vară de vreo 3 ori cosiți, tot dați... Sigur, așa am vrut să accentuez. Așa, da. Și toamna, sau o să ne spuneți primăvara... Deci, sau toamna, nu știu, arați cu cultivatorul acele 5 sau, cum zic eu, de 4 degete la mână, cum se spune la nu mai adânc, nu arătura iurea. Așa, ca să faceți legătură, sideratele celea, rădăcinile sideratelor, de rădăcinile plantelor cele care le-ați cosit, care le-ați spus pentru ca siderate, deci ele mor într-un fel, planta moare, rămân rădăcinile, și cu cât îți mai adânci rădăcinile, cu atât e mai bine, condensul se face mai mare. Deci, și prin acele tubușoare, mii de tubușoare de la o plantă numai, deci iată, ia aerul de la adâncime rece,
făcând condensare cu aerul cald de aproape de suprafața pământului, deci din jos vine apa, aduce apa, pământul, Dumnezeu, Creatorul, cum ziceți dumneavoastră. Și hidrogenul de aer cu oxigenul de aer, împlinindu-se așa, în punctul. Așa, și în acele 5 centimetri, deci cultura care o pune, să zicem grâu, eu știu, castraveți, alte culturi deja în următorul an când le sădiți, el este aprovizionat cu apă, cum ziceați tot dumneavoastră, echivalent la un hectar cu 9 tone de apă. 9 tone, dar ele vin natural, vin din pământ, nu aduse de pe alte părți. Continuați, domnul Cazacu. Deci, dacă să ne revenim la ceea ce am început, într-adevăr, eu am folosit numai siderate pe un teren, nu că era otrăvit. El era deja bolnav cu totul. Eu n-am observat atunci acolo nicio râmă, nicio vietate. Amul după ce eu am folosit sideratele, am cosit de 3 ori și am lăsat pe loc, pe urmă iarăși am prelucrat. Problema cea mare este că avem motocultoare care are cam mici, dar trebuie de avut și semănătoare respective automatizate cu GPS, cu computator, să pot, cu o singură semănătoare să pot semăna de diferite mărimi, de avut totodată de semănat și siderate, dacă e cazul, și plante, și să stropim, adică trebuie ceea ce nu se face, dar la noi mai multe nu se fac, cu părere de rău, dar am recoltat grâu bun, frumos, gustos, sănătos, ecologic, cu cleicovina, cum îi zice, adică cu glutina respectivă mai bună și așa mai departe, dar la noi, în țară, nu există laboratoare care să determine calitatea producției. Erau laboratoarele agrochimice zonale 3, au fost distruse, era Institutul Senau, a fost distrus, este Institutul DIMO care mai răsuflă abia. Deci, în principiu, la noi, Moldova standard, ăștia sunt numai de cei care la de-a gata să vină să prindă pe undeva prin Europa, dacă face un proiect, să vii, să vadă. Dar ei, ca să aibă ceva, să determine, să facă laborator, nu pot, fiindcă nu există reactive chimice, nu acizi care trebuie, acidul azotic, acidul clorhidric, acidul sulfuric, toate astea trebuie să faci laboratoare. Nu avem hromatografie, care, eu de ce vorbesc cu cunoștință de cauză, fiindcă în acest domeniu l-a lucrat soția, și astăzi știm precis că nu există aproape nimic. Totul primitiv. De atâta eu și merg pe calea primitivă naturală, mă stărui să înțeleg ce, care e beneficul buruienilor, care este și ea la rândul ei tot un siderat, dacă știi, au deranja cu ei. Îi dai pași să crească atunci când trebuiește, o cosește atunci când trebuiește. Mai mult ca atât, chiar sami în buruiene, zicem, știruiți, dar care unii au apărut știri să știți că solul e sănătos. Și eu mă bucur când văd acum, când prelucrăm solul, văd râne. Eu mă bucur că în solul ăsta unde am crescut grâu, pentru prima dată este o persoană care trăiește, un vecin acolo, chiar trăiește acolo pe deal, zice, băi, trăiesc atâția ani, dar am văzut amul la tine cum în câmp au venit 7 căprioare și nu se duc de acolo. Adică căprioarele au simțit că e sănătos, căprioarele au laboratorul lor, ele au simțul. Tot așa eu hrăneam fazani, foarte mult vin, deci uitați-vă, un animal și sunt unde e normal. Omul îi ascuns după așa numitul, la noi îi zice, pădăca. Predel de pustimă concentrați. Ceea ce în română înseamnă limita admisibilă de a te otrăvi. Uite, atât ai dreptul să te otrăvești, dar nu există așa ceva. Toate persoanele care au lucrat cu mine la mult Silhos Chimie, peste 130 de oameni, nu mai este niciunul în viață. Eu singur că am fost administrat, mă sunt îndatorat ca să lămuresc oamenilor ce prostie a satanei, a diavolului este chimicatele și otrăvurile pe care le folosim și continuăm să le folosim, continuăm să cumpărăm cu tonele și așa mai departe. Deci sideratele au un avantaj, am spus, care nu are domnul Cazacu, nici
Iată, mă iertați să facem dialog. Deci, iată, ne întreabă pe chat Raluca, doamna Raluca Login, întreabă, putem face o legătură între pH-ul, știi ce înseamnă pH-ul solului, și alegerea sideratelor de plantă. Mi se pare de maximum interes subiectul pH-ului, cum îl identificăm, cum și pe ce principii facem reglări de pH. Da. Ce deci pH-ul îl putem determina, este ușor să determină, dar uite că natura ne spune, dacă crește mult păpădie, atunci pH-ul e aproape neutral. Dacă crește, cum îi zice, e o altă plantă, să-i mi-aduc aminte cum se numește, deci atunci mediul este puțin acid. Altă plantă, mediul este bazic. Deci plantele ne spun, noi trebuie numai să, eu o să mă stărui. Eu am deja o postare, o să mă stărui, să o mai postez, cum să determinăm pH-ul și la noi acasă. Adică asta este posibilitatea, că a determinat pH-ul. Dar, oameni buni, trebuie de înțeles o chestie, noi ne-am oprit și învățații au dispersat tot un atom și tot pământul, dar el nu pot înțelege fiziologia solului, de atât că el e mort atunci cum îl fac în laborator, cum l-au făcut știința. Domnul Cazacu, pH-ul, după câte știm noi și în revista Grădina de Acasă, am dat el, este un aparat nu chiar sofisticat, care controlează. Da. Ca să nu pierdem mult timp să lămurim, noi o să facem o postare. Principalul, noi alta trebuie să o înțelegem. Noi când mâncăm, în gură e un mediu. În esofag e altul. Și mediul acid deja în stomac și în intestinii cu totul altul. Adică pH-ul se schimbă chiar și în grădină, de la sine, sau mai bine zis, de la ceea ce faci tu în grădină. Cât organic ai pus, cât ai mulțit. Acum faceți legătură cu sideratele, pH-ul, nivelul de pH-ul și sideratele. Desigur, sideratele, ele măresc, micșorează, mai acid, mai puțin acid. Unul aduce mai mult de pildă cum e Hrișca, cum e Hrișca, ea aduce fosfor, alta rapiță, să zicem, mai mult azot, fixează azotul, sau boboasele, baza fixează azotul. Bine, dar hai o întrebare așa tot, după înțelesul mai multor segmente de privitori, deci ca să nimerim, neștiind încă pH-ul, să zicem nivelul, deci putem, care siderat putem să-l folosim, să-l sămânăm, ca să fie pentru orice, adică cel mai bun? Un siderat universal. Da, da, da. Știți, eu am încercat să găsesc câte tipuri și feluri de siderat. M-am încurcat, adică sute de tipuri și feluri. Dar toate cele mai eficiente, totuși, siderate, plante care trebuie să le folosim? Deci, cel mai bun siderat în condițiile unde solul lutos este secara. Secara, da? Secara, care un bob face 100 de kilometri de perișoare de rădăcini. Un singur bob. Perișoare, de trubulițe, de mici căi care aduc apa din adânc. Cel mai bun siderat la Cernăjom, desigur că este lupinul împreună cu orzul. Mm-hmm. Cel mai bun siderat în grădinile care sunt supuse soarelui și nu au culise de protecție față soarelui, e bine desemănat nu mă criș, dar... Muștar. Muștar, da. Vine să arată muștar. Dar în principiu, fiecare grădină are specificul său. Și aici nu există instrucții precise cum ne-am deprins noi cu chimicatele. Pune 100 de grame de astea, 200 de astea, toarnă împreună, bere și ai să iei sănătos. Nu e așa ceva. Aici trebuie să ai ochii tăi, să vezi, să observi, să ai intuiția ta, să simți
ce spuneți să-i planta, că dorești. Aha, dacă îi se îngălbinește marginea, are nevoie de fosfor. Dacă se înroșește frunza, are nevoie de caliu. Deci dacă cade frunza sau cad florile, deci altceva. Deci plantele absolut totul spun. Natura este perfectă. Bucătăria naturii este absolut perfectă. Încercarea omului de a face fără siderate ca să hrănească plantele, am ajuns la un fiasco de plin. Nu poate, deci nici astăzi nu știe știința cum primește enzimele, cum rădăcina anunță de la siderate, cum anunță pungiile, ciupercile să vină că iagă am glucoză, cum ciupercile cu bacteriile hrănesc înapoi rădăcina ca să dea la... Nu cunosc în știința, că nu am învățat, noi știm că așa se face, dar procesul ca atare, ca să-l poată descrie un doctor, o știință, un laborator, până când nu. Fiindcă biochimie este atât de, mai bine zis, nu biochimie, dar microflora asta, încă nu este cunoscut până la capăt. Noi știm 7% din acele 5 milioane de microorganisme, noi le cunoaștem ce fac ele. Altele și nu cunoaștem. Când cine trece de partea cui sau cum formează ei nutriția. Dar noi nici nu trebuie să ne ocupăm de asta. Noi trebuie să știm. Punem siderate și vom avea succes. Domnul Cătacu, iată, ca să ținem legătura și cu privitor, iată domnul Teodor Prodanciuc ne întreabă, deci se propune. Deci să înțelegem că alegem sideratele în primul rând în funcție de structura solului și apoi a pH-ului. Nu. Nu? Nu. Sideratul trebuie semănat tot timpul acolo unde s-a eliberat solul. Nu poți cunoaște deodată ce fel de pH ai și ce fel de structură are solul, dacă tu nu mai ai cumpărat, cum mă întreabă mulți începători, ce să fac, iaga am atâția mii de metri pătrați, de unde să încep? Mai întâi și întâi ieși, seamănă oricare siderat care ai pe terenul acoperit. Terenul acoperit, deja acum corocuți nu avem. Terenul acoperit nu evaporează atâta umiditate. După ce ai semănat sideratele printre culturi, sau după culturi, sau odată cu cultura, sau după momentul când recoltezi cultura. Deci noi nu avem încă așa tehnică ca să semănăm, de pildă, să recoltăm floarea soarelui și în locul ei să rămână mazărea. Noi așa ceva vine foarte de noi acum, ne ocupăm cu aceste invenții. Sau să recoltăm porumbul și în locul ei să rămână, să zicem, soia. Sau grâul. Recoltăm grâul și acolo rămâne soia între rânduri, mergând după tehnologia Ovsinski. Des în rând, rar între rând și mai semănăm și soia între rânduri. Deci astea toate le facem și încercăm prin... am început anume cu ajutorul sideratelor, dar ca să stimulăm sideratele să meargă bine, trebuie să se creeze în sol micoriza și bacteriile. Deci de atâta noi le ajutăm acum și cu microorganismele care se produc la Chișinău, firma Plantavin, SRL, care le folosim și stropim, iată experiența aceea noastră de la Zgurița, acum câmpul verde, domnul verde. Cazaco, o să revenim la o temă aparte despre microorganismele naturale, cum se fac în cantități mari, în tone, să zicem, ca să le multiplicăm, după cum înțeleg eu, e un fel de măcerat, da? Un fel de băhlitură. Eu nu știu de microorganisme, da. Eu mă ocupam practic cu același lucru, facem măcerat. Dintr-un butoi de 200 de litri, se primea că eu putem stropi până la 4 tone, de adăugând. La fiecare, la un litru, spune 10 litri de apă. Bine, iată... Vreau să vă provoc, o să facem o temă aparte, dragi privitori, cu microorganismele naturale. E o temă foarte interesantă pe care noi și noi o promovăm în,
Încă o dată vă amintesc, în revista Grădina de Casă, nu e nici o publicitate, avem decât de 20 de ani foarte mulți cititori, dar, mă rog, este bine. Aici sunt foarte, foarte multe sfaturi, succinte, atât de felul ăsta. Vreau să vă provoc, sau să provoc, să zic așa, privitorii noștri, amintind o spusă de-a dumneavoastră sau în contextul unei postări de-a dumneavoastră sau ceea ce am publicat noi și în revista Grădina de Acasă, de exemplu, pe un lot mic dumneavoastră având, sau altfel, cu alt exemplu, deci mai concret, deci, nu, din păcate, cum a spus dumneavoastră, nu prea accept la nivel de stat, iată, tehnologiile astea noi. Și dumneavoastră ați fost ignorat până ați fost solicitat inițial de niște oameni de afaceri, agricultori care au văzut ulterior, ca spuneți dumneavoastră, la Zgurița acolo sunt mai mulți agricultori, aveți și pământuri, ei și chiar la nivel de stat. Eu știu că a venit de la guvernul trecut la dumneavoastră, s-au interesat ministrul agriculturii. Eu deschid o paranteză sau poate un secret, dumneavoastră mâine aveți o întâlnire cu un înalt director de institut foarte important în domeniul agriculturii din Moldova, unde este interesat și dumnealui. Deci interesul carei, deci care este logica discuției noastre sau implementării acestor tehnologii noi. Ca să avem, încă o dată repet, dragi privitori, să avem producție ecologică curată și mult în chilă, cum se zice la noi. Mult, mult. Sănătate. Sănătate. Deci, blasfemie mai puțin, nu mult în chilă. Mult în chilă e numai cu chimicate. Nu, bine, dar dumneavoastră, eu am amintit, dumneavoastră ați scos 9 tone pisecite de grâu, grâu ajungând până aproape sub barbă, dar vecinul abia s-a ridicat la genunchi și a scos doar o tonă. Dumneavoastră ați scos 7 tone și... Ei, tot în acest context, avem deja jumătate de oră, trebuie să nu ținem mult lumea. Eu am să vă ziceam, am publicat și la noi revistă relatările dumneavoastră în paginile de care le luăm din sfaturile dumneavoastră. De exemplu, pe un lot foarte mic, eu știu câțiva ani, pisăcita aceea, unde lumea se crucea, nu avea apă, nu era apă, s-a uscat totul. Dumneavoastră, fără ca să udați, ați scos, ați făcut niște poze, uitați-vă, dragi privitori, pe pagina de Facebook a domnului Cazacu, uitați-vă la fotografii, la poze, îndeosebi, și o să vedeți castraveți verzi, neudați, atât de verzi și roditori, că domnul Cazacu și că culegă atât căldări întregi, pe, nu știu câți ari ați avut acolo, căldări întregi de ari, eu nu știu ce să mai fac, că le scot la poartă, și îi lasă acolo să le ia fără plată, cine dorește. Iată ce înseamnă să păstrezi, să-ți folosești sideratele și, evident, nu numai sideratele, păstrând și udarea, să zicem, corectă, microorganismele și altceva. Hai, domnul Cazacu, ultima, să zicem, partidă în emisiunea asta. Mă bucură faptul că dacă cu vreo 15 ani în urmă eram ca un pește în canalizație, nu are cine vorbi despre asta. Deci se uitau la mine cam straniu. Astăzi discută cu mine și doctori abilitați, vin, se sfătuie, întrebăm, căutăm răspunsuri. Mai mult ca atât, în 2022 am făcut experiență la selecția, unde am venit cu ideile noastre. Asta e fost un institut mare, mare, tradițional, da. Unde au fost șef. El are mii de hectare. Mii de hectare, unde a fost, cândva era director, fostul prezident Snegur. Mircea Snegur a fost, da, da. Deci noi am făcut experiență și toate experiențele au arătat plus, toate că a fost cam secet anul trecut, dar, noi am stropit cu biohumus, cu este toate a noastră, deasupra ce au folosit ei insecticidele. Adică, sărmana microorganism, ce-o simțit ea acolo? Adică, și totuși s-a arătat plus. De pildă, un procent jumate mai mult zahăr a fost la sferpa de zahăr. În greutate cu 10% a fost mai mult. La
soie tot cam așa, greutatea la lucernă tot a fost mai mare. La grâu, cam cu două cerdere mai mult la hectar, acolo unde noi am încercat să arătăm. Dar ei și-au făcut treaba, fiindcă doctorii ăștia abilitați să nu dau înapoi. Ei au scris disertațiile, nu ca să refuze de ele. De când au început ei să atragă atenția, au început, am citit postările, am fost la niște seminare, am fost la un seminar în plutură, când îi cheamă pe toți șefii, aia și ascultați și de sala și dorme, și cam la sfârșit mi-au dat mie cuvântul și eu m-am zis un sac mare cu plante. Ia eu, băi băieți, cum trebuie să fie permacultură, iată ce înseamnă siderat, adică am adus plante de prunză, mășcate, nante, mari, și oamenii au văzut, s-au trezit, au început a aplauda. Atâta timp cât au vorbit doctorii, lumea dormea în sală și se gândea, se uitea la această cameră să termine mai degrabă. Și îndată s-au început și din întrebări. Păcate, iată, din acel moment erau patru doctori abilitați și de atunci contactăm și vin și întreabă și ne întrebăm și ne stăruim. Iată, și am început acest Cazacu, experiență la zi. Da, mă iertați să facem un dialog, nu vă supărați. Deci, din păcate, cum ați spus data trecută, și la Universitatea Agrară, cum ați spus data trecută, să nu se promovează această metodă. Încă se citește viitorul agronom specialiști în agricultură, încă aiurel de cele sovietice. Eu nu știu, poate veniți în chat-uri din România, la facultățile astea de agricultură, care sunt temele, se promovează aceasta, să zicem, la general, agricultură ecologică, dar nu, și cu plus valoare, folosind metodele sănătoase. M-am întâlnit cu colegii mei, care am fost la lecții, am văzut ce se face la facultate, la unde am învățat, în 76 am terminat. În Moldova, da. Da, Moldova. Deci stau în rând după diplome absolut bioxid de clei. Adică nu interesează mai mult unghiile, cum să se vopsească, cum să-și facă genele. Asta ele știu, dar un simplu întrebare, ce e ce la cerc, ce e ce e diametru, ele nu știu să lămurească. Adică, Doamne ferește. Dar trebuie să ne bucurăm că masa critică de oameni care înțeleg, care pricep, este tot mai mare. Și noi, aici care înțelegem, o să schimbăm lucrurile, anume că o să fim mai mulți. Uitați-vă numai în România câtă lume, la fiecare eveniment pe care am, câtă lume vine și se adresează și întreabă. Și la noi în Moldova sunt deja așa, astăzi am avut discuții. Deci eu nu am când să-mi fie urât, tot timpul am de lucru, am cu ce mă ocupa, tot timpul sunt solicitat, sunat, să se interesează lumea, cum de făcut, cu ce să încep. Hai să vă mai provoc și eu, deci nu numai aici la noi în Moldova sau România, toată lumea este în căutarea produselor ecologice, pure, care sunt mult mai scumpe. Da, dar trebuie să spunem lumii, grădinarilor care cresc, să-și producă ei singuri, iată știind... O remarcă, grâul cules, recoltat, ecologic pe care l-am recoltat, am fost nevoit, pentru că nu a avut preț. L-am dat ca și grâul ăsta care o trebuie. Nu am avut altă posibilitate. Adică o parte l-am dus la mănăstirea unde sunt copiii orfani de la Băceni, o parte am dat la toate rudele care am avut, dar ăsta l-am dat la depozit cu prețul care era... Nu se prețuiește aici la noi ecologi. Da, să vă mai spun încă o remarcă, domnul Cazacu, tot din asta, mai așa, din contextul popular, soția a fost la nepoțică în Londra, a stat acolo o lună și printre altele spun și că nu găsesc legume ca acasă la noi, așa cum sunt. Nu, din că noi mai aducem de la țară, de la... Nu găsesc, dar zic, bine, e de unde, nu le pot mânca. Altă remarcă, ficiorul care de vreo mai mult de 14-15 ani, nu știu câte, prin Londra, lucrează acolo și când vine acasă, când a venit prima dată, țin minte, mă rog, la noi, la bucătărie, erau pus niște legume, noi preferăm să cumpărăm legume de la, ori de la țară le aducem, ori le știm noi de la ce ne cumpărăm, de al de cazaci, așa avem și noi pe aici, pe la piață, pe aici alături,
și mânca, cum mânca dintr-un ardei mare, frumos, dar mânca și uita la televizor, băi, dar oprește și mănânci, că tata zice că nu mă pot sătura, atât e de gustos. Bine, băi, dar în Europa aceea, în Londra aceea, mare de milioane, nu-i tata. Dar zic, și nu cauți, nu sunt magazine agricole, că foarte rar găsim. Și îmi spunea nu știu cine acolo, zic, trebuie să duci o jumătate de Londra ca să ajungi acolo și costă de 10 ori mai scump. Zic, dar uite aici atât de gustoase. Zic, acolo ori mănânci castravete are un gust, ori mănânci o roșie are același gust, ori ardeiul. Iată, pentru că și Europa și lumea se ciocnește cu această problemă. Vrem mult, dar, iată, conștient, inconștient, noi dăm și otrăvim consumatorul. Până nu o să învățăm bucătăria naturii, până nu o să o susținem și nu o să ne învățăm noi de la natură, nu noi să o învățăm cum ea se hrănească, schimbări nu o să fie. Iată, fix așa, de dumneavoastră, nepotul meu care a venit din Olanda, fix așa. Bunele, dar și gust are, roșele este, dar și gust are tot el, nu se putea sătura și el în grădină la mine, am o postare pe tema asta. Într-adevăr așa este, noi trebuie să ne dăm seama, fiindcă lucrurile nu sunt atât de simple. 6 miliarde de producție, de otravă, de pesticide care se vândă în lume anual, ele trebuie vândute, ele se reclamează, ele se împachetează frumos. Faci publicitate. Face publicitate, sujelul îl întâlnesc pe unul, zici, măi, ia gădat, zici, da, băi, n-am avut bani, să cumpăr chimicate, să cumpăr udobrenie, cum zic, adică îngrășăminte. Păi, dar stevăță, ia fașă, dar nu pot, dar nu cred, dar nu. Astăzi vine la mine și se uită și face deja și nu mai cumpără. Băi, zici, s-o scumpit amul de 5 ori, ai lămurește de unii, dar cum s-o prinit la tine? Că la mine nu s-o prinit. Hai să vedem ce greșelile. Trebuie să iagă atât, trebuie să așa filme, așa reviste, așa ca lumea să afle mai mult, așa seminare, așa experiență, ca lumea să cunoască că natura este asupra tuturor. Este creația care a făcut-o perfect. Planta nu găsește, ne-a ajuns în hrană, dar totul e natural acolo. Ea ne-a ajuns, îl are numai atunci când omul se bagă, îi dă și îi toarnă pe gât ceea ce crede el că e bun. Fiindcă când e mult strică, când e puțin strică, dacă se nimerești în ceea ce tu nu știi, nu te apuca. Dacă nu știi tu bucătăria naturii, de ce te apuci? Domnul Cazacu, avem 40 de minute deja, 41. Hai să ne apropiem, să încheiem, nu înainte de a spune, a provoca lumea, probabil, iată, am zis o dată săptămână, dar va trebui noi să atenționăm puțin mai înainte și o să ieșim mai des. Timp, de grabă nu o să avem timp. Da, ei, da, că o să iasă, dar lucru tot timpul nu o să mai termine, dar vă zic că cei care nu au ieșit, nu au privit în direct, este tehnologia asta, puteți revedea aceste live-uri, aceste emisiuni, ziceți cum vreți, eu am să încerc să le pun, nu încerc, dar să le pun, pentru că data trecută l-am pus, nu era atât de calitativă, ele sunt pe veci, să zic așa, pe YouTube. Și aș vrea să, mă rog, două, trei teme care probabil săptămâna viitoare deja, spuneați dumneavoastră, vroiați azi să faceți o temă, ce temă ați vrut azi și care intenționați să mai faceți, din miile de teme care probabil le-am face câteva. Una după alta, cred că următoarea temă va fi microorganismele, viața trofică a solului, care e tot important și toate împreună, începând de la sănătate, solul, toate împreună, când aia este de înțelege, vom putea merge și mai departe. Problema este alta. Dacă ăștia cu chimicatele care cred și banii se mănâncă, au mulți bani, publicitatea și reclame merg și pe stradă și stă niște banuri mari să le aducem și acasă la poartă, toată producția agrochimică, noi lucrul ăsta îl facem din voluntariat. Lumea trebuie să înțeleagă că să nu aibă pretenții atât de mari asupra. Eu fac din propriul timp, din propriile resurse, nu sunt ajutat de nimeni în chestia asta. Da, dar cine crede?
Dar nu te crede, da, eu nu mă ocup, nu duc nimic ce își cresc la târg, la bazar, dar eu sunt sigur că revoluția unui spic, cum zicea Masanabu Fukuoka, revoluția noi o să facem de la Zgurița. Deci noi o să filmăm, cât nu m-ar costa, cât n-ar fi de greu, să facem și o să filmăm, o să chemăm acolo seminare, o să aducem oameni, deja am implicat mai mulți, ca să arătăm lumii să vadă, băi, uite aici, au crescut cu o travă, greu după greu și răsărită, sau floarea soarelui, dar aici au semănat siderate și uite rezultatul, dar noi nu putem arăta calitatea. Cantitatea să fie mai mare, eu știu, dar calitatea noi încă nu putem în țara asta, noastră, arăta. Păcat. Păcat. Bine. Suntem nevoiți să vindem cu același preț, asta nu e normal. Da, domnul Cazacu, eu vă mulțumesc în numele privitorilor noștri, ne vom strădui, ca să știți, dragi privitori, nu avem niciun, să zicem așa cum a zis domnul Cazacu, nu primim niște bani pentru live-urile astea, le facem fiind, hai, dacă poate nu-i modest spus, vin niște patrioți, dacă vreți, niște revoluționari și noi niște, pentru că a fi patriot nu numai decât să te bați cu pumnul în chep, să zici că ești român sau nu știu ce. Iată, în mici, mici detalii, a fi patriot ați a promova... Deci, noi suntem români. Mâncarea sănătoasă, a promova producția sănătoasă și invers, pentru că noi dacă suntem indiferenți și lăsăm să ne otrăvească acele miliarde de tone de odobrene, de otrăvuri și nu stopăm acești șmecheri care ne bagă pe gât tot felul de chimicale, pe atunci noi nu suntem patrioți, suntem criminali. Deci noi, sau indiferența naște monștri. Și lumea, te vedeți, o să facem probabil o temă, un live, eu știu, cu dumneavoastră și cu un medic care tot promovează, să zic așa, aceste teme, alimentația sănătoasă. Eu vă mulțumesc, domnul Cazacu, mulțumim, dragi privitori, urmăriți-ne pe Facebook deocamdată, această rețea de socializare care este mult mai accesibilă pentru toți. Nu vă costă nimic, ați accesat, nu vă place, dați în altă parte, așa aici este o libertate. Vă mulțumesc, nu uitați să distribuiți cât mai mult, cât la mai multă lume această, să zic, lecție, dacă vreți. Mă rog, poate cuiva îi place, i-ar plăcea și poate, într-adevăr, să-i fie de mare folos, credem noi. Mulțumim, domnul Cazacu, și o seară frumoasă vă dorim! Mulțumim, dragi ascultători, așteptăm întrebările. Da, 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 comentați aici întrebări, data viitoare o să ne strădim să le... Nu, e ușor cu întrebările să răspundem, știu da. Ce nu înțelege lumea. Așa, și o să venim și cu niște cât putem și cu niște răspunsuri, comentarii. O seară frumoasă vă dorim!